membre care nu au ratificat încă intrarea celor două țări scandinave. În special Turcia, care blochează din luna mai aderarea, are exigențe pe care Suedia nu poate și nici nu vrea să le atingă, afirmă șeful guvernului de la Stockholm. În acest context, Finlanda declară că nu este atât de grăbită să intre în alianță, încât să nu poată aștepta ca Suedia să obțină undă verde. Cele două state scandinave au depus cererea de aderare la NATO, care acționa invadarea Ucrainei de către Rusia, dar Turcia blochează cu veto intrarea lor, acuzându-le că adăpostesc militanți kurzi. Cu detalii, Arina Petrovici-Matei. Turcia confirmă că Suedia și-a respectat angajamentele asumate, dar în același timp, Ankara vrea lucruri pe care Stockholmul nu poate și nici nu vrea să îi le dea, a subliniat azi prim-ministrul Ulf Kristersson în legătură cu procesul de aderare a țării sale la Alianța Nord-Atlantică. El și-a exprimat convingerea în cadrul unei conferințe privind apărarea și securitatea desfășurată în prezența secretarului general al NATO Jens Stoltenberg că Turcia va lua o decizie, dar nu se știe când.